Ușor, ușor. Mai bine pozează asta. Mai bine pozează. Ia uite ce de puse aici, uite și cai. Uite acolo cățelușii sugeau lapte de la mult. Am văzut cum a trecut? Să vezi tu cum ne lăsăm după ce trece de stăluri. Da. Și se face un gol în stomac. Și 3, 2, 1. Mamă, tu știi cum au reușit să ferească copacii ăștia? Da, săraci în stânga, vezi? Găsi și uite, vezi ce vrei să facă ca machetă? ce vrei tu? Vezi? Ce vrei? Să facă ca machetă? Vezi? Peisaj? Din asta îți faci? Păi de la Sebi am auzit că ăsta trebuie colorat. Ia acum și-a rezolvat misterul. Ușa de cabina, dar ne facem așa o plimbare, să vedem dacă ajungem până la ea. Uite, sunt un expert, vezi? Și vedem ale cui sunt pozele mai frumoase. Se vadă cât se poate. Hai să mergem. Vreți să le prinzi capetele amândurora și sunt în mijlocul cadrului, te rog? Da. Fac două, eu fac Da. unul. Dormeam? Nu, Că mi-e cam somn. Aici la 2000 de kilometri, nu vrei să... Uite-l, vezi? Cum să vii, dar tot pe jos. Eu am o fotă cu telefonul. Și vede acoperișul ăsta.